No. Salutare lume, eu sunt Nicolas și bine v-am regăsit la un nou episod în care vom filma... What? Ce este asta, băieți și fete? Small house, farm, village house, medium house și large house. Ce sunt astea? Bine, să lăsăm teatrul, băieți și fete. Bine v-am regăsit la un nou episod cu Minecraft. Astăzi vom face house mod în Minecraft. Dacă vă plac aceste videoclipuri și dacă vă plac videoclipurile mele în general de pe canalul de YouTube, nu uitați să dați like, share, subscribe, iar noi să începem acest episod. Ok, vom începe cu small house. Vom spawna aici pentru că este foarte mică. Wow, ce design! Mie, sincer să fiu, îmi place acest design de la small house. Să îmi ziceți în comentarii dacă voi știați să faceți design din acesta. Este chiar foarte fain. Am auzit acolo și un silverfish care a murit, presupun că are logică. În interior chiar este small house. Dar este drăguț. Este micuț. Aici o măsuță ca la village house. În spate la fel. Da, foarte drăguț. Foarte drăguț această casă. Farmul. Presupun că toată lumea știe farmul. Nu mai trebuie să-l prezint. Village house. Oh, shit. Acesta nu este un village house de prin ultimele versiuni. Este un village house mai vechi, de prin versiunile de la început, de când era prima dată Minecraft-ul. Abia apăruse Minecraft-ul. Chiar foarte faină. Dacă nu știți, o să vă arăt și pe interior. Nu era mare chestie. Aici urcați la etaj. Ok. O să trecem și la următoarea, medium house. Medium house-ul presupun că o să ne trebuiască puțin mai multicel loc. O să spawnăm. Ce a fost sunetul ăla? Zici că era Siren Head. Acum am o întrebare. Cum mai ieșim de aici? Oh. Ok. Din nou, același design, care mi se pare mie foarte fain. Mereu mi-a plăcut să fac designuri din acestea. Chiar arată foarte fain. Nu știu ce se spawnează cu dirt. Hai să vedem și în interior. Ok. Un design foarte tare. Aici nu prea poți să intri. Da. Să vedem ce este în acest chest. Hai. Subscribe to my... Ok. Adevărat. Subscribe to my YouTube channel. Ok. Și aici presupun că în chestul ăsta nu este cam nimic. Ok, și această casă este chiar foarte faină. Îmi place foarte mult designul de pe exterior. Să ziceți dacă vă place și vouă. Și acest trunchi de copac chiar mi se pare foarte fain pentru că l-a folosit. Dacă nu-l folosea, nu prea mai era același design. Și chiar este foarte fain. Ok, și să trecem și la ultima casă, large house. Presupun că este foarte mare, așa că o să ne trebuiască mult loc. Habar n-am unde. O să-l spawnăm aici pentru că nu cred că este chiar așa mare. Ok, băieți și fete, voi vedeți cât de mare poate să fie această casă? Gen, what? Din nou același design. La geamuri îmi place foarte mult designul. Îmi mai place designul și la intrare. Chiar este un design foarte frumos. Îmi place. Dar la acoperiș, din câte vedeți, nu prea mai folosim niciun design. Ceea ce nu mi se pare chiar foarte fain acoperișul. Adică și eu putem să... Orice
jucători de Minecraft putea să facă acoperișul ăsta. Și geamul de aici, designul, mi se pare chiar foarte fain. Ok. Și peretele l-a dat puțin mai în spate, ceea ce este chiar foarte fain. Habar n-am de ce a vrut să folosească slaburi aici. N-are niciun sens. Dar să vedem cum este și pe interior. Exteriorul este fain la intrare și la geamuri, dar în rest nu este cine știe ce. Ok, în interior avem din nou covoraș roșu, pentru că este large house. Ok, cât de multe paturi poate să fie aici? Frate. Câte paturi poți să pui? Bine, poți să pui și mai multe paturi, dar aici nu știu ce ar... Ok. Cât de fain. Ok. Să trecem și la etajul al doilea. Ok. Aici este un design, presupun că de bucătărie. Să ne spălăm mâinile, pentru că în zilele de azi trebuie să speli mâinile de 20.000 de ori pe zi. Aici chiar este un design de masă foarte fain și eu m-am gândit să fac asta. Să nu mai ocupe crafting table-urile foarte mult, gen, din spațiul din casă. Chiar, da, chiar este frumos, îmi place. Să trecem și la etajul al treilea, care nu prea este cine știe ce. Da, mai mult mi-a plăcut intrarea, dar și interiorul este foarte spațios. Puteți să vă faceți aici multe chestii. Dar cam aici vom încheia și noi acest episod. Această casă mi s-a părut mie așa și așa. Ok. V-am spus, această casă nu mi s-a părut mie cea mai faină. Cea mai faină mi s-a părut Medium House. Da, Medium House-ul este câștigătorul zilei de azi. Și Small House-ul, dar este cam mic. De aceea, Medium House-ul este câștigătorul de azi. Să scrieți în comentarii care casă vi s-a părut și vouă cea mai faină. Așa că sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, ați văzut și la început, like, share, subscribe. Iar noi ne revedem data viitoare cu un nou episod. La revedere!